Frumoasele mele balanțe, ce faceți, dragilor? Bine ați venit, astăzi vom face etalarea pentru luna mai, însă voi face anumite schimbări, așa că am de făcut un anunț. Ținând cont de faptul că obiectivul și intenția mea cu etalările de tarot a fost întotdeauna ca cei care ascultă aceste materiale, aceste etalări să găsească sfaturi, ghidări, nu știu, soluții la anumite probleme din viața lor, am observat că în ultima perioadă am deraiat un pic, da? Am deviat de la subiect și m-am dus foarte mult pe psihologic și bineînțeles că atmosfera este alta, interpretările pot fi foarte luate foarte personal și nu asta caut, da? Eu caut ca voi să găsiți soluții dacă se poate. Așa că am hotărât să mă reîntorc la modul în care făceam etalările în trecut, adică iubire și bani și atât, și voi face și alte etalări bonus, dar voi vedea cam cum mă voi focusa pe ele, în ce manieră le voi face, nu le voi mai face ca până acum, așa că dat fiind faptul că am deschis canal special unde vorbim despre tematici psihologice, vom vorbi despre spiritualitate și alte teme de actualitate, m-am hotărât ca aici să vorbesc doar despre lucruri terenale legate de această căutare pe care o avem cu toții în legătură cu emoționalul sau cu iubirea și cu banii, bineînțeles. Și voi mai deschide un alt canal pe care voi transfera absolut tot ce înseamnă astrologie. Pe acest canal vom rămâne doar cu tarotul, nu voi mai bulibăși absolut nimic. Așa că, acestea fiind spuse, începem. Aceste de cărți îl voi folosi pentru categoria iubire și cupluri, pentru cei care aveți o relație. Acesta pentru cei singuri și acesta pentru partea financiară. Hai să vedem care-i treaba. Cum arată luna mai pentru balanțele care au o relație. Luna mai, balanțele care au o relație. Care e atmosfera sau care va fi dinamica relației? Ce se arată pentru voi? Regina de cupe, pași de bâte și 7 de monede. Aici e o chestie de unii dintre voi așteptați niște rezultate în urma unor acțiuni. Poate că ați avut un soi de impuls acum recent, da? Ați fost un pic mai impulsivi față de partenerul de viață și ați spus anumite lucruri și aici e ca și cum așteptați să vedeți care sunt rezultatele acelor conversații sau acțiuni pe care le-ați avut, le-ați făcut. Aș spune că relația voastră este compusă din două persoane foarte diferite. Unul este mai sensibil, mai împăciuitor, mai iertător, mai visător și celălalt este mai impulsiv, mai infantil, inclusiv mai, nu știu, mai curajos. Poate aveți de-a face cu o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. Sau alții dintre voi cu o zodie de apă, de ce nu? Aici există foc și apă foarte multă. Focul și apa sunt compatibile, aș spune, în anumite momente, însă depinde de circumstanțe. Dar aici, chiar dacă există diferențe între voi, ceea ce asemănările dintre voi, de unde vine compatibilitatea între foc și apă, sunt în ceea ce privește, hai să numim așa, nu iluzia, ci idealizarea. Atât apa cât și focul are această tentă de idealizare, visare, da? Poate că în momentul de față relația este un pic pe stop joc sau stai să așteptăm, lăsăm să vedem ce se întâmplă de acum înainte. În urma unor acțiuni există o stagnare, aș spune, dar nu o stagnare că nu ne mai înțelegem, ci o stagnare de așteptăm să se așeze
semințele cumva, da? Să prindă rădăcini ceea ce am spus. 2 de spade. Aș spune că mai sunt lucruri pe care nu le-ați spus. Rege de cupe, wow! Interesant. Și 9 de bâte. Între unii dintre voi există o asemănare foarte mare. Regele și regina de cupe ne arată partenerii cam la fel așa, amândoi. Sunteți pe aceeași lungime de undă din punct de vedere al relației sau a emoționalului. Problema este că există acest impuls în unul dintre voi sau poate amândoi în anumite momente sunteți impulsivi și spuneți așa fără să gândiți anumite lucruri înainte și poate de aia vedem această așteptare a unor rezultate sau a unor consecințe, poate să fie și asta. Mai sunt lucruri care încă nu le-ați spus. 2 de spade, 9 de bâte. Aș spune că bărbatul din această relație este mai reticent, este mai poate evaziv și mai precaut. Mai precaut. Femeia poate fi un pic mai impulsivă. Noi femeile în general suntem un pic mai, nu știu, ne exteriorizăm mult mai repede emoțional. Însă bărbatul pare că este cumva așa mai precaut. E mai atent la ce spune în legătură cu ceea ce simte. Avem 9 de spade. Pași de spade. Interesant. Și 7 de cupe. Aici avem o problemă. Rege de bâte. Cine-i regele de bâte? As de bâte, 6 de cupe. Unii dintre voi, dragii mei, ce să zic, există o problemă. Acum nu știu dacă e vorba despre a descoperi ceva acum în această lună mai sau deja știți, dar vă faceți că nu vedeți. Pentru unii dintre voi, o altă variantă este că încă stați într-o relație cu o persoană destul de asemănătoare cu voi, dar este o relație iluzorie sau este o relație în care sunteți de complezență, îmi vine să zic. Pe niciunul dintre voi niciunul dintre voi nu mai are așteptări de la relația asta să meargă mai departe sau să ajungă mai departe. Doar că unul e mai precaut și unul e mai impulsiv. Există o a treia persoană aici. Avem imaginea unui alt rege de bâte. Nu știu dacă neapărat aici e vorba despre femeia din această relație. Are un soț și mai are și încă un alt bărbat în viața ei. Poate fi și invers. Deci aici nu e vorba despre, în tarot nu vorbim despre sexe, vorbim despre energie. Există imaginea unei terțe persoane care ori cu care voi ați mai avut, mă rog, voi, cel care în viața căruia mai există o a treia persoană, da? O persoană cu care ați avut o aventură, a fost ceva foarte, da? E cineva șarmant aici, e cineva, hai să spunem, că persoana asta încă există în viața aceluia pe care o are. Ideea care este aici? Există un soi de refuz. Refuz să văd că celălalt sau refuz să accept că celălalt are pe altcineva. Mă fac că nu văd. Îmi fac iluzii și speranțe că poate vine mintea la cap și se potolește.
dar sunt foarte stresat pe interior. Există foarte mult stres aici. Da. 9 de spade, 9 de bâte. Ori este stresul să nu se afle și aici cineva bănuiește, încă nu s-a aflat. E posibil să afli în această perioadă sau, mă rog, să afle cel care, în ciuda precauției, în ciuda ascunzișului, să zicem așa, e posibil ca unii dintre voi să aflați. Poate fi, hai să spunem că poate avea loc o conversație impulsivă, o ațățare, se spun anumite cuvinte care chiar dacă celălalt este în gardă îl va face să se dea de gol cumva. Și aici doar așa, aștept momentul potrivit în luna mai, da, unul dintre voi doi, aștept momentul potrivit să scot porumbelul din gură ca să se dea de gol sau să aflu. Avem imaginea lui Sherlock Holmes aici cu acest paj de spade. Unii dintre voi poate că de mult căutați și n-ați găsit încă dovezi, informații și așa mai departe cum care exista o terță persoană. Însă în această lună e posibil să se dea de gol sau să găsiți alte indicii. Să găsiți anumite indicii care să vă confirme într-un fel sau altul că cealaltă persoană într-adevăr are pe altcineva. E un soi de capcană, vine să spun, pentru întinsă unuia dintre cei doi. Na, nu știu. Oricum, relația dintre voi doi pare, din punct de vedere emoțional, pare că este una de complezență, așa cum am spus. Este destul de tensionată. Nu mai aveți așteptări de la relația voastră, niciunul dintre voi. A existat multă compatibilitate, însă ce s-a întâmplat între voi, cum s-a ajuns că unul are pe altcineva sau ține legătura cu altcineva, că poate nu s-a ajuns direct în pat aici cu cealaltă persoană, ci pur și simplu sunt conversații pe online, da, pur și simplu asta, nu s-a ajuns mai departe, însă unii trăiesc cu iluzii, unul dintre voi, pentru că aici pe acest, de foarte interesant, pentru că pe diagonala asta s-a așezat regele, regina de cupe și 7 de cupe. Unul dintre cei doi trăiește cu iluzia că o să se repare, iar celălalt cu iluzia că am opțiuni mai bune decât asta pe care o am lângă partenerul ăsta. Și aici e o chestiune de impuls, visare. Aici e o avertizare pentru cel care vrea să, pentru cel care crede că are alte opțiuni mai bune în exteriorul căsniciei, care cândva a fost lângă un partener compatibil și refuză orice altă, nu știu, refuză orice altă implicare și se alimentează doar din exaltare emoțională, doar din iluzie de wow, am găsit, nu știu, mă simt foarte bine aici, un soi de idealizare, da? Idealizez, visez cu ochii deschiși și aștept să văd unde pot să ajung cu cealaltă persoană ca să pot să iau decizia să ies din relația asta. E un soi de cacialman, vine să spun. Atenție mare celor care știți că sunteți în acest gen de dorințe, manifestări și așa mai departe. E nevoie de sfatul, dacă vreți, este dacă vă lăsați duși doar de, da? Voi știți ce, dragii mei, aici vorbim despre oameni maturi, adulți, da? Deci avem regele și regina de cupe, nu putem să vorbim despre persoane care au 20 de ani, 25 de ani, nu. Sunt persoane trecute de 35 de ani aici, în această petalare cel puțin. Atâta timp cât tu știi foarte bine ce înseamnă suferința, știi foarte bine ce înseamnă dezamăgirea, te-ai fript de multe ori, 9 de bâte, cartea celui care a trecut prin multe lucruri
și a supraviețuit. Tu știi cu ce se mănâncă iluziile, da? Știi cu ce se mănâncă așteptările, știi cu ce se mănâncă dezamăgirile. Dacă ne alimentăm, pentru că 7 de monede, să nu uităm că e și o carte de investiții. Ce plantăm, aia culegem. Cam asta e vorba, da? Culegi ce ai semănat cu 7 de monede. Aici s-a plantat ceva. Ce s-a plantat aici? Iluzie, visare cu ochii deschiși, idealizarea celui din exterior și închiderea sufletească. Închiderea sufletească și refuzul celui din casă, pentru că aici asta e imaginea. Cu ce te alimentezi, sau mă rog, cu ce se alimentează cel care are o altă persoană? Ce înveți sau când vei învăța lecția să nu te mai lași influențat de iluzii? Nu e prima oară când suferi aici. Unii dintre voi nu e prima oară când se întâmplă chestia asta, pentru că această persoană vine din trecut. Nu cred că este prima oară când a apărut în viața ta. Cred că este de demult. Ori a fost o relație de asta incitantă de du-te vino, sau poate nu s-a consumat, a fost doar conversații, da? Pentru că ăsta e șarmant, te ține acolo într-un fel sau altul legat, da? Într-un mod iluzoriu. Asta e imaginea lunii mai pentru voi, dragii mei. Da? Pentru unii dintre voi, că n-are cum să fie pentru toată lumea. E o lună în care sfatul este stai și analizează. 7 de monede, o carte de analiză. Stai și analizează cu adevărat, sau mă rog, stați și analizați fiecare dintre voi care sunt iluziile cu care vă alimentați, care sunt păcălelile într-un fel sau altul pe care vi le spuneți, care sunt opțiunile care credeți că sunt mai bune decât alea de acasă. E o lecție pe care unii dintre voi trebuie să o învățați în această lună. Dar insist, e posibil să iasă la lumină anumite lucruri care deocamdată nu se știu și pot avea legătură cu această persoană. Fii foarte atent aici avem imaginea asta cu ăsta merge pe sârmă, așa, e ca și cum trece printre aceste două, aici avem două stânci, cumva, da? Și e o ață pe care el trece și are cartea în mână. Nici nu se uită. Merge pe ața asta, dar nu se uită. Și aici e vorba despre atenție. Fii foarte atent la ce spui, cum spui și la cu ce te alimentezi. Cam asta e ideea. Da, nu știu ce să zic. Wow, destul de, aș spune, un teren periculos din punct de vedere amoros pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea. Luna mai se pot revela multe lucruri care nu se știu sau nu s-au știut până atunci. Hai să vedem cei singuri. Balanțele singure. Cum arată luna mai din punct de vedere amoros pentru voi, dragii mei?
Ok. Regina de monede, 6 de cupe și 4 de spade. Unii dintre voi sunteți obosiți, sunteți după o perioadă extenuantă. Nu știu dacă e vorba despre faptul că energia voastră s-a dus către copii prea mult sau către, dacă aveți copii, bineînțeles, sau către afacerea pe care o aveți dacă aveți afacere sau către orice altceva în afară de odihnă. Aș spune că în principiu pentru balanțele singure ceea ce ei au nevoie de fapt este să-și odihnească corpul și sufletul. Și mintea, de ce nu? Aici e un 3 în 1, avem cupe, avem spade, avem monede. Ia, dă-ți timp, aici e un soi de refuz, regina de monede e cu spatele la 6 de cupe și la 4 de spade, ca și cum, am treabă multă eu aici, am aia de făcut, aia, n-am timp să mă odihnesc, n-am timp să, da. Și aici n-am timp să-mi evaluez sau să-mi înțeleg emoțiile, refuz să mă mai uit în trecut, refuz absolut orice deconectare. Refuz să mă deconectez de realitate. Rămân în realitate, sunt activă ca persoană, toată ziua am ceva de făcut și ignor sau refuz să mă odihnesc. Avem soarele, 10 de cupe. Ui. Și forța, foarte tare. Acum, aș spune că sunteți mult mai energice în această perioadă. Ideea este că energia asta voastră vă poate aduce beneficii din anumite puncte de vedere, dar din alte puncte de vedere vă consumă foarte mult fizic. Poate fi o oboseală mult mai mare. Acum, eu știu că aici vorbim despre iubire, însă, din punct de vedere amoros, fără să mai dau alte explicații, aș spune că vă simțiți bine singuri, unii dintre voi. Ați încheiat socotelile cu trecutul. Sunteți mult mai realiste în ziua de azi. Sunteți deschise, bineînțeles, să întâlniți pe altcineva. Dar vezi tu, încheierea socotelilor cu trecutul pare că este una bruscă sau a fost una bruscă, ca și cum ai vrut să ștergi memoria. Nu mai vrei să te mai gândești, să-ți mai pierzi timpul și energia gândindu-te la foștii parteneri sau fostele partenere sau alte relații pe care le-ai avut. Da. E ca și cum vreau să fiu doar prezent în viața mea, începând de acum, să mă deschid și să fiu, de ce nu, să mă recăsătoresc în caz, să mă căsătoresc, să formez o familie. Dar aici mie vine să spun că pentru unii dintre voi este doar așa ca un fel de soi de promisiune egoică pe care mă fac. Pentru că e prea bruscă, aș spune, îndepărtarea totală de trecut. Nu mai vreau să mă gândesc la nimeni și la nimic din trecutul meu, doar ce e important este prezentul. Poate fi un soi de promisiune egoică. 7 de monede, regina de bâte și 10 de monede. Wow! Acum, eu aș spune că s-au schimbat prioritățile tale în același timp în care ai refuzat în totalitate sau ai întors spatele acestui trecut în totalitate și nu îl mai lași să te bântuie în niciun fel. Și prioritățile tale s-au schimbat și așteptările tale de la un posibil partener s-au schimbat. Te simți mai încrezătoare în această perioadă sau, mă rog, poate, Doamne ajută să vă simțiți
de acum înainte, pe termen lung, da? Să fie această siguranță în sine. Și iubire poate să fie aici, iubire de sine. Și mult mai multă încredere, pentru că s-a schimbat poate sistemul de valori, s-au schimbat așteptările. Ori nu mai ai așteptări și pur și simplu îți dai voie să fii, îți dai voie să cunoști și dacă e să fie, e, dacă nu, nu. Putem să vorbim aici despre multe dintre balanțele singure care au consumat foarte mult timp și energie în trecut. Avem energia ta care este a 8-ului de cupe, care ne poate vorbi despre ieșirea din zona de confort, renunțarea la ceea ce nu îi mai face plăcere. Și aici putem să vorbim despre mulți dintre voi care ați consumat timp și energie în a vă construi o putere personală sau o încredere în voi înșivă. Lucru pe care ați reușit să-l faceți. Și acum sunteți o persoană care bineînțeles că nu are cum să nu se mai afișeze ca aici nu vreau să zic ca mama răniților, pentru că este vorba despre generozitate în Regina de Monede. Sunteți persoane care în continuare arătați latura blândă, generoasă, față de cei care apar în viața voastră, dar ați învățat, să zicem așa, ați introdus un soi de strălucire pe lângă doar bunătate și corectitudine. Ați investit în voi în așa fel încât să vă vedeți nu doar partea de bunătate și generozitate, ci și partea de merituozitate, da? Acele virtuți, calități și când facem o muncă personală și investim în noi înșine, ne duce la această atitudine de încredere în noi înșine și în care spunem, băi, da, merit să fiu fericită, nu doar pentru că sunt o persoană bună și blândă și generoasă, ci și pentru că am introdus acest curaj, da? Pentru că Regina de Bâte are curaj, are tupeu, am introdus curajul de a spune ce așteptări am sau de a spune nu am nicio așteptare de la nimeni. Eu doar trăiesc și atât. Și dacă e să fie, e, dacă nu, rămân împăcată cu ideea cumva. Avem imaginea a două persoane aici. Poate să fie vorba despre o persoană care nu știu dacă e vorba despre o persoană pe care ai cunoscut-o în trecut, da? Și când v-ați cunoscut era căsătorită persoana asta și asta te-a făcut să te îndepărtezi. Nu știu dacă a existat ceva între voi sau nu. Poate da, poate nu. Amoros mă refer. Ideea este că poate reveni această persoană în viața ta. Te văd deschisă, dar te văd cu foarte mult control. Poate că vei fi deschisă să-i spui ceea ce tu aștepți. Pentru că dacă persoana asta continuă să fie, nu este foarte clar dacă mai are sau nu relație acasă, adică nu știu dacă mai e căsătorită persoana asta sau nu. Avem aici
imaginea eliberării, imaginea plecării, poate că nu mai este sau cel puțin sunt în, nu știu dacă divorț, dar sunt în proces de despărțire. Dar aici e vorba despre tu, încearcă tu să deții controlul. Nu lăsa persoana să aibă, persoana cealaltă care se întoarce în viața ta, să aibă controlul asupra către unde se duce relația dintre voi doi, da? Mai ales dacă vorbim despre o persoană care era căsătorită când ai cunoscut-o sau poate încă mai este, încearcă să fii foarte cu picioarele pe pământ, foarte realistă și vezi ce caută persoana asta. Avem imaginea relației solide aici, fericite și așa mai departe, avem imaginea fericirii. Ideea este nu ignora ceea ce știi din trecut. Dacă știi că persoana asta era căsătorită și încă nu a luat nicio decizie, că aici avem imaginea jucătorului, a egoistului, da? Dacă persoana asta te vrea și pe tine și vrea să rămână și cu familia în continuare, aici tu alegi. Tu alegi ce vrei. Tu trebuie să fii cel care hotărăște, tu trebuie să fii cel care nu pierde controlul. Poți să aștepți o perioadă aici, poate fi vorba despre ești dispusă inclusiv să aștepți o perioadă să vezi dacă persoana asta vrea într-adevăr o relație sănătoasă și solidă cu tine sau vrea în continuare să rămână legată și de familia ei. Aici e vorba despre, nu e o lună decisivă, nu e o lună în care să se vadă cu claritate, da, dacă da sau nu, dar ideea e că ți se cere, sfatul este să fii în control tu și nu cealaltă persoană. Nu-i da puterea doar celelalte persoane. Tu trebuie să rămâi în putere. În puterea ta personală. Da? Bun, hai să vedem finanțele. Cum arată partea financiară pentru voi în luna mai. Pentru balanțe, partea financiară, luna mai. Zece de bâte, 2 de cupe și 10 de cupe, ok. Probabil unii dintre voi veți scăpa de o povară din punct de vedere financiar, o perioadă greoaie, o perioadă complicată, cu multe hopuri, probleme, frâne, stres, multă muncă, bani puțini, poate fi și asta. Și aici vedem cum în sfârșit se termină. 10 de bâte este o carte de final. Ajungi în sfârșit la se ajunge la finalitate, se termină, da? Calvarul, cumva. 2 de cupe, 10 de cupe ne arată o asociere, ne poate vorbi despre un nou contract, o nouă colaborare pentru alții dintre voi sau oferte de colaborare, inclusiv o asociere cu cineva din familia ta, fie partener de viață, fie un prieten bun, fie un frate, o soră, un părinte, da, poate să fie oricine. 4 de cupe, Marele Preot și forță. Mie vine să spun că povara asta se termină când tu vei alege să se termine. Ai propunere aici. Sau poate ai avut propuneri de mai de mult de la persoana asta din familia voastră, din familia ta, pardon, sau mă rog, un prieten apropiat sau cineva pe care tu-l cunoști, da? Oferte sau alte colaborări, oferte de colaborări cu alte instituții, ai avut oferte, ai avut opțiuni și posibilități.
de a ieși din acest calvar. Dar ca și cum ori nu ți se păreau ție bune pentru tine, ori în această lună ți se mai face o ofertă. Fie că e de asociere, fie că este de un nou contract, fie că este de o nouă colaborare. Ține doar de tine când decizi să accepti acest nou contract. În această lună ți se face din nou. Ar trebui să te întrebi, vrei să ieși din impas și să se termine agonia financiară în viața ta sau preferi aici să stai și să mai meditezi tu și să mai cumva să mai analizezi, da? Până paralizezi dacă o fi bine sau nu să accepti oferta asta. Tu știi, spânzuratul, vezi, tot în așteptare te văd. Tu ești cel nehotărât, tu ești cel care tot nu vede, domne, lucrurile cu claritate. 9 de cupe și 6 de monede. Eu aș spune că nu ți se refuză timpul, e ca și cum nu spune nimeni Sulancoaste, haide, decide-te odată și așa mai departe. Nu. Ok, e o perioadă stresantă, luna mai poate fi stresantă pentru tine pentru că nu a fost tocmai bună ultima perioadă. Dar ai posibilitatea, ai variante care să te scoată din acest stres financiar. E ca și cum ți se spune nu mai pierde timpul, dar nu e vorba nici de a te grăbi să iei o decizie rapidă, e vorba despre a medita, dar a medita, să zicem așa, în favoarea ta, cântărește, că de-aia avem aici un 6 de monede, cântărește și vezi, băi, pro și contra din această ofertă de colaborare sau această ofertă de contract. Care sunt avantajele și dezavantajele? Pentru că aici terminăm cu un echilibru, deci e ca și cum se va pune pe picioare, da? Se termină agonia, se pune pe picioare dacă tu te compromiți, dacă tu evaluezi bine, cântărești bine, să fie în beneficiul tău. Avem conversații, ești invitat la negociere, de ce nu? Poate fi vorba și despre asta, ești invitat să te deschizi. Tu ești o persoană comunicativă. Dacă ai întrebări, pune întrebările necesare, nu sta să te stresezi, aoleu, și dacă întreb nu știu ce o să zică sau dacă, habar n-am, pune întrebările care tu consider că ai nevoie să te ducă la convingerea de care tu ai nevoie, că până la urmă tu ești aici indecis. De aia spun că nu-ți lipsesc opțiuni, nu-ți lipsesc oferte și colaborări, doar că tu ești cel care încearcă să fie foarte, foarte, foarte atent, prea atent, te stresezi foarte tare. Insist, nu zice nimeni să te grăbești, dar gândește-te la tine și la avantajele și dezavantajele pe care ți le aduce această nouă colaborare, această nouă ofertă pe care o să o primești și așa mai departe. Foarte pozitiv ce văd aici. Ai toate șansele ca în această lună să se termine toată problema financiară pe care ai avut-o până acum și să începi ceva nou, armonios, cu beneficii pentru tine. Da, nu mai am altceva de zis. Foarte pozitivă etalarea. Vă pupăce, sper că vă este de folos și ne vedem data viitoare, dragii mei. Ceau!